Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Sărbătorile de iarnă au trecut și noi abia așteptăm începerea unui nou sezon de grădinărit. Nu trebuie încă să ne grăbim, dar totuși avem câte ceva de făcut. În această perioadă putem să ne documentăm, să ne pregătim pentru noul sezon, să vedem dacă mai este nevoie să mai cumpărăm semințe sau poate instrumente. Așa că în această perioadă putem să facem toate aceste lucruri. Și cel mai bun lucru este că în această perioadă avem timp să mai aflăm informații noi, ca să fim pregătiți 100% pentru noul sezon. Așadar, astăzi v-am pregătit o super mega fițuică care vă poate ajuta în sezonul următor. Așa cum v-am promis, astăzi vorbim despre cele mai importante lucruri. V-am pregătit o informație foarte concentrată și această informație sper să vă ajute pentru noul sezon. Așadar, puteți să vă pregătiți caiete, pixuri și la treabă. Primul subcapitol despre care vorbim astăzi este pregătirea terenului. De foarte multe ori sunt întrebată când și cum pregătim terenul nostru pentru noul sezon. Răspunsul este că terenul se pregătește permanent. Pentru că noi trebuie să facem, întotdeauna trebuie să lucrăm pentru îmbunătățirea calității solului nostru. Într-un sol sănătos cresc plante sănătoase. Ce trebuie să facem pentru acest lucru? 1. La mână cultivăm siderate. 2. Mulțim solul. 3. Folosim microorganisme. Ce sunt siderate? Sideratele sunt acele plante pe care le folosim pentru îmbunătățirea calității solului. Datorită sideratelor, solul nostru devine sănătos, permeabil, afânat și iată că noi nu trebuie să mai săpăm pământul, pentru că sideratele sapă în locul nostru. Vă las linkul în descriere unde veți găsi, în acel video veți găsi, am făcut un video foarte mare despre siderate și am vorbit despre câteva siderate care sunt cele mai principale, cele mai importante sau acele siderate pe care cu siguranță le găsim în comerț ca să cumpărăm semințele acestora și să le semănăm la noi în grădină. Ce înseamnă mulcire? Mulcirea solului înseamnă acoperirea acestuia, în cazul nostru, cu materiale organice. Cu ce ajută mulciul solul nostru? Solul nostru este, datorită mulciului, solul nostru este, unul la mână, protejat de buruieni, pentru că mulciul ține sub control buruienile, da, poate mai iese câte un fir, două, dar aceste fire de buruieni nu ne deranjează. 2. Datorită mulciului, solul este protejat împotriva deshidratării, adică atunci când temperaturile sunt foarte ridicate, solul nostru nu se usucă datorită mulciului, pentru că acesta protejează solul nostru. Și 3, datorită mulciului, de asemenea, putem să ținem sub control acele microorganisme patogene care se află în sol. De exemplu, mana. Mana este provocată de o pseudociupercă care se numește Phytophthora. Phytophthora se află în sol la toți grădinarii. Nu există o grădină fără Phytophthora. Așa ca să știți, mana nu vine de undeva, să coboare de undeva și să vină la dumneavoastră în grădină. Mana este prezentă tot timpul, adică mana este boală, dar acea ciupercă, pseudociupercă care o provocă este întotdeauna prezentă în solul nostru. Acolo este casa ei. Și ca această ciupercă, această pseudociupercă să nu ne atace plantele atunci când are acele condiții favorabile. Noi știm foarte bine că atunci când plouă, când este umezeală foarte ridicată, când este puțin mai răcoare, atunci roșiile sau cartofii noștri se pot îmbolnăvi de mană. Și așa putem să protejăm plantele noastre, pentru că mulciul va crea o barieră. Ce putem folosi pentru mulci? Pentru mulci putem folosi următoarele materiale organice: fân, paie, iarbă cosită de gazon, rumeguș, frunze și așa mai departe. Tot ce avem organic se poate folosi pentru mulcirea solului nostru. Și iată că am ajuns și la microorganisme. Microorganismele benefice, în mod normal, sunt prezente în solul nostru. Este și normal, pentru că în solul nostru sunt foarte multe, sunt milioane, miliarde de microorganisme care sunt și patogene, dar și benefice. Și noi trebuie să avem grijă ca numărul microorganismelor benefice să fie întotdeauna mai mare decât numărul microorganismelor patogene, pentru că acele microorganisme care sunt benefice, ele vor avea grijă de sănătatea solului nostru și respectiv de sănătatea plantelor noastre. Acele microorganisme ajută plantele noastre să se hrănească, pentru că plantele noastre nu au dinți și nu pot mesteca mâncarea, pentru că în cazul acesta vin acele microorganisme care aduc
pur și simplu plantelor noastre acea hrană de care ele au nevoie. Plus microorganismele benefice sunt, de exemplu, Trichoderma sau Bacillus subtilis, protejează plantele noastre împotriva îmbolnăvirii, împotriva acelor microorganisme care sunt patogene. Și în cazul acesta, toată lumea este fericită. Iată, dumneavoastră acum ați văzut că solul nostru se poate pregăti în permanență pentru orice, pentru următorul sezon, pentru plantarea anumitor culturi sau pur și simplu ca acesta să fie sănătos tot timpul. Al doilea subcapitol este legat de semănarea semințelor pentru răsaduri. Adică atunci când dorim să producem răsaduri la noi acasă, când semănăm semințele. Răspunsul este că nu există o dată concretă, universală pentru toți grădinarii, pentru că această dată depinde de zona în care locuiți dumneavoastră, dar aceasta se poate calcula foarte ușor. În primul rând, trebuie să știm un lucru, care este perioada de răsad a culturii pe care dorim să o cultivăm, da? Adică semănăm roșii, trebuie să știm perioada de răsad la roșii sau semănăm castraveți, trebuie să știm perioada de răsad la castraveți și așa mai departe. Al doilea lucru, trebuie să știm data la care vom planta răsadurile noastre în grădină și această dată iarăși diferă în funcție de zonă. Așadar, vă dau un exemplu cum procedez eu și așa puteți să procedați și dumneavoastră. În primul rând, răsadurile noastre, majoritatea lor se plantează în grădină atunci când solul deja este încălzit și afară este cald. Pentru aceste culturi care sunt iubitoare de căldură, adică vorbim de roșii, castraveți, vinete, ardei, dovlecei și altele, solul trebuie să aibă minim 10 grade, dar 10 grade este deja acea temperatură critică. Așadar, temperatura solului trebuie să fie de la vreo 12-14 grade în sus. Atunci, solul poate fi deja pregătit pentru plantarea răsadurilor noastre în sol. Dacă vorbim de ardei și castraveți, totuși e mai bine ca solul să fie mai cald, de 16-18 grade. Așadar, știm această dată. Asta înseamnă că trebuie să alegem acea perioadă în care solul nostru deja este pregătit. La mine, în zona în care locuiesc eu, această dată este aproximativ 15 mai. Perioada de răsad, de exemplu la roșii, este 45-60 de zile. Atunci, să zicem, 60 de zile ar fi o perioadă optimă și atunci scădem din 15 mai 60 de zile și obținem data de 15 martie. Așadar, la roșii, perioada de răsad este 45-60 de zile în funcție de soi. Cu cât mai târziu este soiul, cu atât mai lungă este perioada de răsad. La ardei această perioadă este de 60-80 de zile, la vinete de asemenea 60-80 de zile, la castraveți, dovlecei și dovleci această perioadă este mult mai scurtă. Ea este cuprinsă între 20 și 30 de zile. Aceste culturi de regulă se dezvoltă mult mai repede decât celelalte culturi. Așa că este foarte ușor și pentru dumneavoastră să calculați acea dată la care puteți semăna culturile dumneavoastră. Ca ardei, de exemplu, și vinetele se pot semăna în prima jumătate a lunii martie, iar roșiile se pot semăna în jur de 15 până în 20 martie sau chiar până la 1 aprilie, depinde și de zonă și cum doriți dumneavoastră, când doriți să plantați pe urmă răsadurile dumneavoastră. Așadar, așa putem proceda și nu este bine ca noi să întrebăm alți grădinari data concretă, pentru că dacă acești grădinari pe care îi întrebăm locuiesc într-o altă zonă, de exemplu, dumneavoastră locuiți în zonă de sud, iar acei grădinari locuiesc într-o zonă de nord sau într-o zonă montană, din start această dată este diferită. Cel mai bine, dacă sunteți începători și încă nu știți cam la ce dată puteți să plantați răsadurile dumneavoastră, întrebați-vă vecinii care se ocupă de grădinărit de mulți ani. Și atunci întrebați cam la ce dată putem planta răsaduri de roșii, de ardei, de vinete și așa mai departe. Și așa dumneavoastră puteți să calculați data care vi se potrivește cel mai bine zonei în care locuiți dumneavoastră. Așadar, aici ne-am lămurit, este clar și nu este nimic complicat. Subcapitolul numărul 3 este alungirea răsadurilor. De foarte multe ori, când începe acea perioadă a răsadurilor, mulți grădinari se plâng că răsadurile lor s-au alungit. De ce se întâmplă acest lucru? De foarte multe ori acest lucru se întâmplă din cauza temperaturii și luminii nepotrivite. Ce se întâmplă?
se recomandă ca pe timp de zi, atunci când lumina este maximă, temperatura să fie în jur de 22-24 de grade. Depinde cine și cum spune, 21, 25 sau alte temperaturi, dar să știm că până în 25 de grade temperatura este bună, dar aceasta să nu fie sub 21 de grade pentru că deja va fi puțin rece pentru răsadurile noastre. Iar noaptea, atunci când este întuneric, temperatura trebuie să fie mai scăzută. Aceasta trebuie să fie în jur de 15-18 grade. Atunci când temperatura este ridicată și lumina lipsește sau este insuficientă, planta vrea să crească și ea crește, ea tinde către lumină, iar lumina nu este și în cazul acesta planta se alungește și atunci se întâmplă acest lucru. Vedem că răsadurile sunt foarte alungite și subțiri și din astfel de răsaduri, de regulă, nu vor ieși plante bune și recolta nu va fi maximă, adică potențialul plantei nu va fi maxim. Așadar, trebuie să avem grijă pentru că și temperatura trebuie corelată cu lumină. Așadar, mare atenție la lumină și temperatură atunci când producem răsaduri. 4. Când solul nostru este pregătit pentru semănat acele culturi care sunt rezistente la frig. Solul este pregătit de semănat atunci când temperatura acestuia este în jur de 5-8 grade, atunci deja anumite culturi se pot semăna cu condiția ca solul să fie umed, dar nu foarte ud. Dacă solul este foarte uscat, atunci vă recomand ca cu o zi înainte să îl udați, dar udați doar acele straturi care vor fi folosite pentru semănarea acelor culturi și a doua zi deja puteți semăna acele culturi. Dacă solul este foarte umed, adică este foarte ud și dumneavoastră aveți mulci, atunci v-aș recomanda să dați mulciul la o parte, de exemplu pe alei, să-l lăsați pe alei ca solul să se usuce puțin ca dumneavoastră, să puteți lucra cu astfel de sol, pentru că dacă solul este foarte ud, pentru dumneavoastră va fi extrem de incomod și poate și chiar imposibil de a lucra și de a semăna în acesta. Așadar, trebuie să pregătim solul, să știm exact când putem deja semăna primele noastre culturi. Și iată că am ajuns la subcapitolul numărul 5. Care sunt acele culturi care se pot semăna primele în grădinile noastre? Sunt acele culturi care suportă frigul. Și aici vorbim de salată verde, ceapă, pătrunjel, usturoi de primăvară, spanac, mărar, ridic de lună și alte culturi care rezistă la frig. Ce se întâmplă atunci când este foarte frig, de exemplu, și chiar temperaturile au scăzut sub 0 grade, minus 1, minus 2 grade, dacă avem din când în când, atunci aceste culturi continuă să se dezvolte în partea lor radiculară, adică rădăcina lor continuă să se dezvolte, însă aceste temperaturi scăzute adică frânează dezvoltarea părții subterane. Și atunci când afară se încălzește și solul, atunci ele cresc și își formează și masă verde. Așadar, aceste culturi se pot semăna sau se pot planta primăvară de vreme și de mazăre verde. Să nu uităm că aceasta chiar se poate semăna atunci când, imediat după ce s-a topit zăpada, dar dacă avem zăpadă. Dacă nu avem zăpadă, trebuie să ne ghidăm după temperatura solului și sigur că și temperaturile aerului, adică temperatura de zi și temperatura de noapte. De asemenea, se poate semăna și sfecla roșie, dar atenție la sfecla roșie, că aceasta chiar dacă rezistă la frig și rezistă la temperaturi ușor sub 0, dacă ea a fost înghețată, adică a venit gerul și ea totuși a înghețat puțin, ea va rezista și va reveni, dar există riscul ca vara ea să înflorească. Și noi știm că dacă sfecla a înflorit, atunci rădăcina acesteia nu este tocmai bună pentru a fi consumată, pentru că în cazul acesta rădăcina sfeclei va fi lemnoasă, va fi foarte tare. Așadar, iată, trebuie să știm că aceste culturi se seamănă primele și avem grijă la temperaturi. 6. Când răsadurile se pot transplanta în grădină.
Răsadurile se pot transplanta în grădină atunci când temperatura ne permite acest lucru. Am vorbit puțin mai devreme despre temperaturi potrivite pentru fiecare cultură. Afară trebuie să fie peste plus 15 grade și solul să fie să aibă peste plus 12 grade. În cazul acesta solul este pregătit, dar și răsadurile noastre de asemenea trebuie să fie pregătite. Unul la mână, ele trebuie să ajungă la acea perioadă optimă pentru transplantare. În cazul acesta trebuie să ne uităm la dezvoltarea rădăcinii răsadurilor noastre. Rădăcina trebuie să fie foarte dezvoltată, ca ea să fie pregătită pentru a fi transplantată în pământ și mai departe ca ea să poată să susțină o plantă întreagă care va urma să înflorească și să fructifice. Primul lucru la care trebuie să avem grijă este rădăcina plantei. Și al doilea lucru, dacă de exemplu vorbim de roșii, răsadurile de roșii trebuie să aibă o tulpină groasă și cel puțin 4, 5, 6 frunze adevărate. Lungimea răsadurilor de roșii, de exemplu, trebuie să aibă în jur de 20-25 de centimetri. Așadar, trebuie să ne ghidăm, 1, după perioada de răsad și 2, după dezvoltarea plantei în sine, adică cât de bine s-a dezvoltat planta noastră înainte ca ea să fie transplantată. Și dacă roșiile se pot transplanta chiar și mai devreme, de exemplu, dacă ele nu au ajuns la acea perioadă de 45-60 de zile și să zicem că are doar 40 de zile, dar roșiile de obicei sunt mai rezistente decât alte culturi. Ele se pot dezvolta în continuare în sol, ele se vor dezvolta repede, se vor obișnui repede, se vor adapta repede la noile condiții pe care le vor avea în grădinile noastre. Iar, de exemplu, dacă vorbim de ardei sau de vinete, ele nu sunt atât de ușor de adaptat pentru noile condiții, așa că trebuie să avem grijă la toate aceste lucruri. 7. Cum se plantează răsadurile și la ce trebuie să avem grijă atunci când plantăm răsadurile noastre în grădină. Atunci când transplantăm răsadurile noastre în grădină, trebuie să avem grijă, în primul rând, la distanța dintre plante. Pentru că cu cât mai voluminoasă este planta, cu atât mai mare trebuie să fie distanța dintre plante. De exemplu, dacă vorbim de roșii, distanța poate fi între 40 și 70 de centimetri, chiar depinde de acel soi pe care îl avem. La ardei, de asemenea, între 30 și 50 de centimetri și așa mai departe. Cu cât mai dezvoltată este planta, cu atât mai mare trebuie lăsată distanță. De ce se recomandă acest lucru? Pentru că atunci când plantele noastre vor crește mari, se vor dezvolta, dacă ele nu au suficient spațiu între ele, atunci ele vor concura pentru lumină, pentru apă, pentru nutrienți. Și în cazul acesta, plantele pur și simplu vor lupta pentru supraviețuire și noi nu vom obține recolte maxime. Și în cazul acesta, sigur că plantele vor fi puțin chinuite. De aceea aici nu facem economie, trebuie să păstrăm acea distanță recomandată pentru plantă și pentru soiul pe care îl avem noi. De asemenea, imediat după plantare se recomandă și trebuie cu T mare să udăm din abundență plantele noastre. Unul la mână ca ele să stea într-un mediu umed și 2 la mână ca acel contact între sol și între rădăcină să fie cât mai strâns. Atunci plantele noastre își vor reveni mult mai repede, se vor adapta mult mai repede la noile condiții și în cazul acesta vor continua să crească și ele nu vor fi deranjate atât de mult de schimbarea acestui, că s-a schimbat și locul, s-au schimbat și condițiile. La toate aceste schimbări ele se vor adapta mult mai repede atunci când dacă ele au fost udate din abundență în momentul plantării. Și așa cum am vorbit, de exemplu, dacă vorbim de roșii, în acea perioadă, adică în acea zi în care plantăm roșiile noastre, ele trebuie să fie udate foarte bine, chiar câte 2-3 litri per plantă. Și atunci o săptămână de zile, după ce le-am plantat, nu le mai deranjăm cu absolut nimic. Și pe urmă putem deja să începem să le îngrijim în continuare. Mulți grădinari m-au întrebat despre fertilizarea plantelor. Care este diferența între fertilizarea foliară și fertilizarea radiculară? Care este diferența și cum este mai bine să fertilizăm plantele noastre, radicular sau foliar? În mod normal, plantele se fertilizează radicular, dar și foliar. Când chiar se recomandă fertilizarea plantelor foliară? Atunci când nu este posibil să le fertilizăm radicular. De exemplu, pământul s-a răcit și în cazul acesta aceste micro și macroelemente din fertilizant nu vor fi asimilate de plantă. Sau, de exemplu, dacă plouă abundent
și, de exemplu, am prins un moment în care dorim să fertilizăm plantele noastre sau, de exemplu, amestecăm un biopreparat pe bază de microorganisme pentru protecția plantelor, dacă, să zicem, dorim să le protejăm, să zicem, să le protejăm împotriva manei, dacă vorbim de roșii sau cartofi, și în același timp adăugăm în acea soluție, mai adăugăm și un fertilizant. Sau, de exemplu, dacă vorbim este foarte clar, dacă vorbim despre macerate, da? În mod normal, maceratele, așa cum am vorbit, dacă diluția se face 1:10, această soluție finală va fi bună pentru fertilizarea radiculară, da? Câte 1 litru per plantă. Dar dacă dorim să folosim foliar, atunci dacă avem un macerat, atunci diluția este 1:20 și atunci putem stropi plantele noastre. De regulă, atunci când stropim plantele noastre, dacă aplicăm un fertilizant în mod foliar, atunci acele micro și macroelemente sunt asimilate instant de către plantă. Dar trebuie să știm că fertilizarea foliară nu înlocuiește fertilizarea radiculară. 9. Când se culege recolta? Recolta se culege atunci când fructele sau legumele deja se pot consuma. Dacă, de exemplu, vorbim de roșii, roșiile se pot consuma atunci când ele deja fructele acestora au ajuns la mărimea lor caracteristică soiului și culoarea, de asemenea, este caracteristică soiului. Dacă vorbim de castraveți, atunci se recomandă să îi culegem cât mai des, pentru că dacă, de exemplu, am uitat din greșeală un castravete și acesta a rămas acolo ascuns între frunze, acest lucru va însemna că apariția și dezvoltarea altor castraveți, altor fructe, va fi puțin frânată. De ce se întâmplă acest lucru? Pentru că planta își va da toate puterile, toată energia ei, o va canaliza pentru formarea semințelor din acel castravete pe care l-am uitat. De aceea se recomandă, atunci când culegem castraveții noștri, trebuie să verificăm foarte bine plantele, să nu rămână câte un castravete care trebuie cules, dar poate îl uităm sau nu îl vedem. La fel se întâmplă și cu dovlecei. Dacă am uitat un dovlecel undeva sau nu am fost acasă și nu l-am cules, atunci puteți observa că ceilalți dovlecei sunt mai mici și nu s-au dezvoltat foarte bine, pentru că, de asemenea, dovlecelul, planta, a lucrat pentru formarea semințelor din acel dovlecel care este deja mare și trebuie cules. Dacă vorbim de ardei, de exemplu, ardeii se pot culege în 2 momente diferite. Primul moment este atunci când ardeiul este copt din punct de vedere tehnic, și al doilea moment este atunci când ardeiul este copt din punct de vedere biologic. Când ardeiul este copt din punct de vedere tehnic, acesta deja se poate folosi, acesta deja se poate consuma. Acest lucru este foarte vizibil dacă vorbim de acei ardei pe care îi folosim pentru umplut. Atunci când ei sunt copți din punct de vedere tehnic, ei au o culoare alb-gălbuie, dar atunci când ei sunt copți din punct de vedere biologic, ei au o culoare portocalie sau roșie, depinde de soi. Dacă dorim să culegem semințe de pe acești ardei, cu siguranță trebuie să lăsăm ca ardeii să ajungă la coacerea lor biologică. Dacă dorim doar să-i consumăm, atunci chiar nu contează, putem să îi culegem și așa și așa. Dar și la ardei, de asemenea, cu cât mai des vom culege fructele, cu atât mai bine și cu atât mai repede se vor dezvolta următoarele etaje de fructe. Și iată că am ajuns la ultimul subcapitol, numărul 10, despre îngrășăminte. Dacă sunt bune sau dacă nu sunt bune. Orice îngrășământ care este folosit corect este bun. Dacă vorbim de îngrășăminte chimice, mai bine să lăsăm aceste îngrășăminte pentru cei care sunt în domeniu, care au pregătire, care au studii și sunt specialiști în acest domeniu, pentru că îngrășămintele chimice, în mod normal, nu au fost create pentru a fi folosite în grădinile noastre de lângă casă. Ele au fost create pentru a fi folosite în agricultură la scară mare. Așadar, noi, grădinarii, folosim doar îngrășăminte naturale. Avem bălegar, avem găinați, avem macerate din buruieni, din urzici și așa mai departe. Avem cenușă, avem dolomită și iată că avem destule îngrășăminte și acestea sunt de ajuns. Plus, dacă și mulțim solul nostru și folosim siderate și acestea sunt de asemenea îngrășăminte naturale pentru solul nostru. Dar și dacă vorbim de asemenea de îngrășăminte naturale, și ele trebuie folosite cu grijă, pentru că chiar dacă ele sunt naturale, chiar dacă ele sunt bio,
asta nu înseamnă că ele pot fi folosite oricând și oricum. Dacă, de exemplu, vorbim de macerate, mare grijă că trebuie să respectăm diluția. Adică, așa cum am zis mai devreme, 1 litru de macerat la 10 litri de apă. Sau dacă folosim foliar, atunci 1 litru de macerat la 20 de litri de apă. De asemenea, și momentul în care aplicăm aceste îngrășăminte este foarte important. De exemplu, dacă folosim îngrășăminte pe bază de azot, același macerat, cum am zis mai devreme, el trebuie folosit în prima jumătate a perioadei de vegetație, adică în mai, iunie, până în mijlocul lui iunie, maxim până în iulie, acesta se poate folosi. Pe urmă, acesta nu se folosește pentru că în acea perioadă, chiar dacă plantele noastre au nevoie de azot, dar nu mai au nevoie de azot în așa cantități mari. Așa că în acea perioadă deja oprim folosirea maceratelor. De asemenea, trebuie să știm că îngrășăminte pe bază de azot, chiar dacă ele sunt naturale, nu se folosesc toamnă, pentru că toamna, atunci când grădina noastră se pregătește de perioada ei de repaus, nu există plante care să consume acel azot. Și acel azot pur și simplu se va spăla cu ploi și cu ninsori și va ajunge în pânza freatică, ceea ce nu este bine. Iată, dragi prieteni, atunci când vorbim de îngrășăminte, chiar dacă acestea sunt naturale, trebuie să avem grijă ca ele să fie folosite corect, să respectăm dozajul și de asemenea să respectăm momentul aplicării acestora. Despre toate aceste lucruri am vorbit detaliat în alte video. Vă voi lăsa câteva linkuri în descriere și dumneavoastră puteți alege acele video pe care poate nu le-ați văzut până acum și doriți să le vizionați sau să vă faceți o mică recapitulare detaliată. Dacă aceste informații v-au fost de folos, atunci puteți să lăsați un like la acest video ca și alți grădinari să fie notificați despre apariția acestuia. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum și nu uitați să apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările. Iar eu, ca de obicei, vă aștept în comentarii. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. La revedere!